Bună tuturor și bine ați venit la cafeaua de sâmbătă, 25 noiembrie, zi în care o să vorbim despre bani. Și mai exact o să vorbim despre ce ni se pare scump, ce ni se pare ieftin și pe ce ne place să cheltuim banii, pentru că există așa o mare diversitate, suntem atât de diferiți. Și subiectele legate de bani întotdeauna iscă polemici, așa cum s-a întâmplat și în weekendul trecut, când v-am arătat una din broșele Georgetei Dincă. O altă broșă pe care o port astăzi este aceasta în formă de fulg de zăpadă. Și sâmbătă trecută vă spuneam că dacă vreți să comandați o astfel de broșă, vă invit să vă grăbiți, pentru că întotdeauna perioada premergătoare sărbătorilor este foarte aglomerată, nu doar în ceea ce privește comenzile Georgetei Dincă, ci în general. Și ca de obicei, au fost persoane care mi-au scris în comentarii că aceste broșe sunt scumpe pentru bugetul pe care îl au la dispoziție, lucru cu care sunt total de acord, nu sunt niște broșe ieftine, însă de data asta au apărut atât de multe comentarii și așa o polemică mare s-a iscat în jurul acestui subiect, încât am zis că trebuie neapărat să îl abordez, pentru că nu întotdeauna ceea ce unuia îi se pare scump înseamnă că nu își merită prețul. Să vă dau un exemplu. Sunt mai mulți oameni într-o încăpere și la un moment dat unul dintre ei spune: mi-e foarte cald. Iar cel de lângă spune: cum? Mi este frig. În încăpere sunt 20 de grade. Lucru care este o certitudine. Sunt 20 de grade pe termometru. Unuia îi este cald, unuia îi este frig. Asta depinde de percepțiile noastre, de modul în care ne raportăm la realitate. Exact la fel este și cu banii, cum este și cu temperatura. O pereche de pantofi într-un magazin costă 350 sau 400 de lei. Vine cineva și spune: vai, dar ce scumpi sunt! Iar altuia îi se par ieftini. Unuia care își cumpără pantofi de la 800 de lei în sus, o pereche de pantofi care costă 400 de lei, îi se pare că este ceva ieftin. Suntem cu toții foarte diferiți, nu numai în ceea ce privește gusturile, ci și în ceea ce privește bugetul pe care îl avem. Și nu vorbesc doar în valoare absolută, avem o anumită sumă de bani, ci și modul în care ne raportăm la aceasta. Cu toții avem plăceri pe care vrem să ni le satisfacem, însă nu sunt aceleași pentru toți. Unora le place să-și cheltuiască banii pe obiecte de îmbrăcăminte, de exemplu, sunt ahtiați după modă. Altora le plac mașinile scumpe, altora le place să meargă în vacanțe. Unii își dau toți banii pe cărți. Nu trebuie să judecăm pe nimeni în funcție de modul în care își direcționează banii într-o direcție sau alta. Nu trebuie să băgăm în tipare, nu trebuie să avem prejudecăți, nu trebuie să raportăm totul prin prisma valorilor noastre, pentru că unele lucruri ne plac, altele nu ne plac. Este greu să spui despre ceva că este frumos, pentru că întotdeauna se va găsi o altă persoană care să vină să spună: nu este frumos. Cel mai potrivit lucru este să spui: îmi place mie sau nu îmi place. Mie îmi place, ție nu îți place. Frumusețea este în ochii privitorului, știți cum se spune. Și tot prin ochii privitorului alegem să cumpărăm sau să nu cumpărăm ceva în funcție dacă acel obiect ne place sau nu ne place și, desigur, și în funcție de bugetul pe care îl avem la dispoziție. Desigur, este normal, este firesc să interacționăm cu cei din jur, să ne spunem părerile, să emitem judecăți de valoare sau de mai puțină valoare. Este absolut normal să comunicăm cu cei din jur și să ne dăm părerea atâta timp cât o facem în limitele bunului simț și atâta timp cât nu jignim. Știu că a fost în comentariile de sâmbătă trecută cineva care spunea că îi se par foarte scumpe broșele Georgetei Dincă și, din nou, repet, pentru unii sunt scumpe, pentru unii sunt la un preț corect,
Însă de aici până la a spune că trebuie să fii o dobitoacă să cumperi un astfel de produs, mi se pare cale lungă și mi se pare așa o jignire absolut gratuită, o jignire inutilă și denotă lipsa bunului simț. Atunci când cineva își cumpără un obiect care îi place, nu ai dreptul, sau nu că nu ai dreptul, ar trebui să ai buna cuvință și chiar dacă nu înțelegi alegerea făcută, să nu vii și să jignești și să spui că e o prostie sau că folosești chiar cuvinte mai grave pentru o astfel de decizie. La fel ca toată lumea, și eu am anumite preferințe și îmi place să dau banii pe anumite lucruri pe care le consider valoroase pentru mine și unul din criteriile pe care le iau întotdeauna în calcul este cost per wear, adică costul pe purtare. O astfel de broșă de câte ori o port. Pot să accesorizez o mulțime de ținute și într-o iarnă pot să o port chiar și de 20-30 de ori, deci costul pe purtare este destul de mic. De exemplu, eu nu am dat importanță și nu mi-am dorit niciodată sau aproape niciodată să îmi cumpăr bijuterii din aur. Nu sunt genul meu, nu-mi vine să dau atâția bani pe aur, chiar dacă, să zic, aș găsi anumite obiecte la reducere, care probabil unora li s-ar părea ieftine. Nu îmi place în mod deosebit să port aur și foarte rar s-a întâmplat să îmi cumpăr bijuterii din aur. Atunci când lucram, știți că mai veneau la serviciu la noi, cum de altfel cred că se întâmplă în continuare în multe locuri, veneau persoane care vindeau aur adus din Turcia în rate, în 5 rate sau chiar în 10 rate, și o singură dată mi-am cumpărat un lănțișor și o brățară pe care le-am purtat foarte rar, de foarte puține ori le-am pus. Le am, cred că, de 20-25 de ani și consider că nu și-au meritat banii. În schimb, bijuteriile din argint pe care le-am cumpărat tot la serviciu, le-am purtat de nenumărate ori și au meritat fiecare bănuț, din punctul meu de vedere. De asemenea, eu nu sunt genul de persoană care să mă gândesc să-mi cumpăr nu știu ce mașină fancy. Nici eu, nici soțul meu nu suntem oameni care să ne dorim o anumită mașină, ultimul model din nu știu ce brand de lux sau un brand la modă, nici un Audi sau BMW, sau pur și simplu ne canalizăm și atenția, dar și banii în altă direcție. Tot când lucram, când eram la serviciu, aveam colege care își cumpărau aur în disperare și eu nu înțelegeam acest lucru, la fel cum colega mea, chiar eram prietene bune, ne înțelegeam foarte bine, nici ea nu înțelegea, nu mă înțelegea pe mine cum îmi dau toți banii pe excursii și pe călătorii. Asta se întâmpla în urmă cu mulți ani și călătoriile în străinătate nu erau așa de frecvente ca acum, erau o raritate dintr-un anumit punct de vedere, în primul rând pentru că era nevoie de vize ca să mergi în foarte multe țări și procesul era destul de complicat, plus că se adăugau niște taxe, niște bani în plus pentru acele excursii. Nu înțelegea cum arunc eu banii pe fereastră pe astfel de călătorii. Îi plăcea să stea acasă, în intimitatea căminului ei, și din punctul acesta de vedere eram două firi foarte diferite. Ea își cumpăra bijuterii din aur, eu mergeam în călătorii. Dar vreau să vă spun că și atunci când mergi în călătorii, când mergi în excursii, există de asemenea două categorii de oameni, sau cel puțin două categorii din punctul meu de vedere. Sunt oameni care preferă să își cheltuiască banii pe vacanțe de lux, în hoteluri de 4-5 stele, în care să aibă tot confortul asigurat, să aibă mese foarte scumpe la restaurant, piscine luxoase și totul să strălucească, totul să fie cu sclipici. Și sunt oameni, așa cum suntem noi, eu și soțul meu, care preferăm să mergem mai degrabă în două călătorii mai modeste, să vedem două locuri diferite, decât să ne dăm toți banii și să mergem la un hotel foarte scump. Dar nu judecăm pe nimeni, pentru că, v-am spus, oamenii sunt diferiți și unora le place luxul, altora le place mișcarea, le place să vadă mai mult și să aprecieze altfel de
altfel de lucruri. Drept urmare, mi se pare destul de urât și foarte nepoliticos să pui la zid pe cineva doar pentru simplul fapt că își direcționează banii în altă parte decât ai face-o tu. Și mai este un aspect pe care vreau să îl ating, un punct pe care vreau să îl ating. Atunci când ai bugetul limitat, și cu toții avem un buget limitat, la unii este mai mare, la unii este mai mic, dacă îți dorești neapărat ceva, dacă îți dorești cu ardoare ceva, este așa de bine să poți economisi chiar și o mică sumă de bani, chiar și 5 lei pe zi sau 5 lei pe săptămână sau 10 lei pe lună și în timp tot se adună. Eu militez cu ardoare pentru acest lucru. Aș vrea ca toată lumea să poată economisi și chiar dacă unii sunt care trăiesc cu un salar foarte mic, salariul minim pe economie, chiar și aceea cred că pot să economisească ceva, chiar și din mărunțiși, punând leu lângă leu și tot se adună ceva. V-am spus și dacă pui 10 lei pe lună, la sfârșitul anului ai 120 de lei, din care poți să-ți cumperi ceva. Totul este să vrei. Am un grup din care fac parte pe Facebook. Grupul se numește Organizează, Economisește, Trăiește. Este un grup închis, dar dacă dai cerere de acceptare și ai poză la profil și ai niște postări din care să reiasă că ești un om cu bun simț, un om integru, ești acceptat în acel grup și acolo atâtea idei bune am găsit de fiecare dată, atâtea review-uri foarte bune, apar postări de genul vreau să îmi cumpăr o mașină de spălat, ce produs recomandați? Și vine toată lumea și spune părerea sinceră și părerea fără niciun fel de interes ascuns, interes de publicitate, interes comercial, din experiența proprie. Sau idei de meniuri, sau ce să faci cu resturile de mâncare din frigider, ce jucării să cumperi copiilor sau să nu cumperi copiilor, tot felul de soluții de economisire, începând de la cum ai putea să micșorezi factura de curent până la cum ai putea să reutilizezi anumite produse pe care le ai în casă. Review-uri la multi-cooker, la slow cooker, la aparatele astea moderne de gătit pe care eu nu le am pe niciunul și nici nu intenționez să cumpăr pentru că pentru o singură persoană, așa cum sunt eu în cea mai mare parte a timpului, nu știu dacă merită investiția, dar pentru o familie formată din mai multe persoane o să găsiți acolo tot felul de idei și vă spun foarte, foarte mult îmi place grupul acesta. Mult se discută și despre mâncare. Și dacă am ajuns și la subiectul acesta legat de mâncare, un subiect care interesează, cred că pe toată lumea, pentru că mâncăm cu toții, am primit o întrebare și o să mă uit acum pe telefon să vă zic exact cum suna întrebarea respectivă. De fapt nu e o întrebare, este o sugestie. Dacă aș putea discuta despre cum să ne pregătim meniul de sărbători în așa fel încât să nu aruncăm mâncare, dar și să avem destul pentru oaspeți neprevăzuți. Întrebarea vine de la Andreea Sintejudean. A fost în urmă cu câteva videouri, cred că la videoul acela cu 7 lucruri pe care le fac înainte de Crăciun. În legătură cu meniul de sărbători nu pot să vă dau sugestii pentru că diferă foarte mult de la casă la casă și unii preferă meniul tradițional, alții preferă meniul mult mai simplu, minimalist, unii sunt chiar vegetariani și gusturile diferă foarte mult. Însă vreau să ating subiectul acesta al oaspeților neprevăzuți, pentru care ne pregătim de fiecare dată, în fiecare an și la fiecare sărbătoare, nu doar la Crăciun, și la Paști, și la Sfânta Maria, și la zilele noastre de naștere și la tot felul de evenimente. Ne gândim că dacă o să sune cineva la ușă pe neanunțate, ce îi punem pe masă? Și acum o să vă spun eu din experiența mea de 50 și ceva de ani, bine că acum nu gătesc eu de 50 și ceva de ani, dar de când sunt adult, nu am avut niciodată oaspeți neprevăzuți. Niciodată nu a venit cineva așa pe nepregătite, fără să anunțe
dinainte că va ajunge la noi de sărbători și niciodată nu am fost pusă în dificultate sau în situația, nu i-aș spune jenantă, deși poate că unii ar folosi acest cuvânt, în situația în care să nu găsesc cu ce să îi servesc. În urmă cu mai mulți ani, în urmă cu 15-20 de ani, exact așa gândeam și eu. Dacă o să sune cineva la ușă, niște oaspeți neprevăzuți, ce le pun pe masă? Și întotdeauna cumpăram o prăjitură în plus, aveam un tort în plus, făceam friptură, în loc de 1 kg de carne pentru friptură, făceam din 2 kg și întotdeauna aveam prea multă mâncare. Niciodată nu am avut oaspeți neprevăzuți. Iar dacă totuși a venit cineva oarecum pe neanunțate, deși acum în ultima vreme se dă telefon, dai telefon cel puțin cu o oră, 2 înainte, magazinele sunt toate deschise. Sau dacă fix în ziua de Crăciun este închis, cu siguranță a doua zi se deschide. Dar dacă vine cineva pe neanunțate și vine o familie din 6 persoane, te trezești cu ei la ușă, cu siguranță ei nu se așteaptă că o să-i pui la masă și o să le servești un festin ca în povești cu 3 feluri de mâncare, cu ciorbe, cu sarmale, cu fripturi și cu nu știu ce. Că nu de asta cred că vin și nu cred că se supără dacă masa nu este încărcată așa cum au văzut ei la televizor că se practică mesele de sărbătoare. Ce punem pe masa de Crăciun, ce punem pe masa de Paști, cât ne costă anul acesta masa de sărbători, sunt subiecte pe care televiziunile le abordează în fiecare an și repet aceleași idei de la an la an, la nesfârșit. Deci nu au de ce să se supere. Mâncare gătită nu fac în exces, pentru că v-am spus, oaspeții neprevăzuți nu vin, dar dacă totuși apare cineva și vrei să îl servești cu ceva, sunt bune rezervele pe care le ai în bufetul din bucătărie, gen niște fursecuri împachetate, niște stixuri, niște alune, niște conserve de măsline, de exemplu, și ai ce să pui pe masă. În afară de asta, eu am întotdeauna la congelator pâine. Congelez câteva felii de pâine, nu doar de sărbători, în tot timpul anului, pentru că mi se mai întâmplă sâmbătă sau duminică seara sau în orice altă zi să rămân fără pâine și să am poftă de o felie de pâine și atunci scot pâine din congelator pe care o las să se desghețe la temperatura camerei, pentru că dacă o bag la microunde îi se modifică textura și nu mai este bună, dar dacă vreau să mănânc chiar în momentul ăla, pot să o bag în prăjitor și congelată. Și pâinea congelată pe care o bag în prăjitorul de pâine este exact ca și pâinea proaspătă. Asta ar fi o soluție pentru musafirii neprevăzuți de care vă este teamă că s-ar putea să apară la ușă, să aveți tot timpul pâine în congelator, un pachet de unt și să faceți niște sandwich-uri. Pâine prăjită cu unt și cu sare este o idee minunată și niște măsline puse acolo lângă. Cred că nimeni nu se așteaptă și nimeni nu se va supăra dacă nu o să fie întâmpinat cu friptură și sarmale, neanunțând că va veni la masă. Iar dacă se supără pentru un astfel de motiv, atunci cred că nici nu merită să îl băgați în seamă. Înseamnă că nu sunteți pe aceeași lungime de undă. Dacă ești invitat la masă este una, dacă te anunți cu o zi sau cu 2 înainte este cu totul și cu totul altceva, dar dacă doar vii și suni la sonerie, nu trebuie să ai pretenții să ți se pună nu știu ce pe masă. Dar dacă ai niște lucruri din astea care și în magazin stau pe raft mult și bine, este o soluție de compromis, poate că nu este chiar cea mai gustoasă soluție, dar până la urmă o vizită și bucuria revederii și faptul că stai cu prieteni la masă nu constă neapărat în ceea ce pui pe masă, în mâncarea pe care o pui pe masă, ci în discuțiile pe care le poți, în bucuria revederii, în căldura care se formează atunci când râzi cu prietenii lângă un pahar de vin, lângă o cafea, lângă un ceai și lângă un fursec pe care l-ai cumpărat în urmă cu o lună și care are termen de valabilitate încă 2-3 luni de acum înainte. Un alt exemplu legat de bani, o cheltuială pe care eu nu aș face-o niciodată și am văzut în jurul meu atâtea persoane care, din punctul meu de vedere, aruncă cu bani,
atunci când au un eveniment, în special nuntă, o nunta copilului, de exemplu, sau nunta cuiva foarte apropiat, și când se duc și își cumpără o rochie care costă 1500 sau chiar 2000 de lei, am văzut, am avut colegi de serviciu care au dat 2000 de lei pe o rochie pe care o poartă o singură dată la un singur eveniment, pentru că sunt multe persoane care au ideea aceasta: dacă am purtat o rochie la o nuntă, nu mă pot duce la o a doua nuntă îmbrăcată în aceeași rochie, și să dai o sumă atât de mare de bani pentru o singură purtare, din punctul meu de vedere, este ceva cu totul și cu totul de neînțeles. Eu acest lucru nu l-aș face niciodată. Am încheiat videoul, am închis aparatul, am plecat din cameră și mi-am adus aminte că nu v-am adresat cele două întrebări importante la care mă gândeam încă de la început. 1. Pe ce vă place vouă să vă cheltuiți banii? Și numărul 2. Pe ce nu ați da banii niciodată, dar niciodată? Aștept cu drag răspunsurile voastre în comentarii. Spuneam data trecută, sâmbătă trecută, cred că sâmbătă trecută, spuneam că aș vrea ca în fiecare episod din acesta de cafea, la cafeaua de sâmbătă, să vă recomand o carte și un film. Acum, adevărul este că nu citesc chiar o carte pe săptămână, pentru că unele cărți sunt destul de groase, cum este și asta pe care vreau să vă recomand astăzi. Are multe pagini și cu toate că multă lume ar spune că am foarte mult timp liber la dispoziție, fiind pensionară și neavând nepoții aici pe care să îi îngrijesc de dimineața până seara, aș avea foarte, foarte mult timp, dar vestea proastă este că și dacă ajungi la pensie, tot nu ai timpul tot nu ai timp așa de mult cum ți-ai dori, așa de mult timp liber. Dar totuși o să vă recomand cartea aceasta pe care nu am citit-o integral, am citit cam jumătate sau poate mai mult de jumătate din ea. Coco Chanel, Viața intimă. Am citit multe biografii, două cel puțin am citit biografii ale acestei deschizătoare de drumuri în modă, Coco Chanel, însă cartea asta este atât de plăcută atunci când o citești, este atât de interesantă, nu face referire doar la personajul Coco Chanel, la viața ei intimă, la iubiții pe care i-a avut de-a lungul timpului, ci este prezentată în tot contextul în care a trăit, cu trimiteri la diverse personaje din anturajul ei, personalități unele din anturajul ei, face referire la modul în care se dezvolta Franța în perioada în care a trăit ea și parcă văzând totul în acest context, altfel înțelegi ascensiunea ei și modul în care a ajuns de la un copil care a trăit într-o sărăcie lucie, într-o sărăcie cruntă, din mila cunoscuților și din mila călugărițelor de la diverse mănăstiri, ajungi să vezi cum a avut ascensiunea asta, nu i-aș spune fulminantă, pentru că nu a fost o ascensiune fulminantă, a avut o ascensiune care a mers pas cu pas, dar trebuie văzută în contextul în care s-a dezvoltat și țara, în contextul, țara, vorbesc de Franța, în contextul în care lucrurile s-au schimbat și mentalitatea asupra rolului femeii în societate. Și aici mi-am pus destul de multe semne și am făcut multe notițe pe marginea textului. Un lucru care m-a surprins foarte, foarte tare, nu știam acest lucru, nu știam că relațiile homosexuale în Franța nu erau incriminate așa cum erau, de exemplu, în Anglia. Și fac o mică paranteză, dacă nu ați văzut filmul Un scandal britanic, A British Scandal, parcă se numește, cu Hugh Grant, un film un serial de vreo 4 episoade, parcă pe HBO Max este. Dacă nu ați văzut filmul acela, neapărat să-l vedeți pentru că este foarte, foarte interesant. Deci în Anglia era incriminată homosexualitatea și pentru astfel de acte făceai pușcărie. În Franța nu. Dar un lucru foarte interesant care mi s-a părut mie, o femeie în pantaloni pe bulevardele Parisului risca să fie arestată imediat. Deci dacă purtai pantaloni la începutul secolului 20, deci
până la 1910, până la primul război mondial, puteai să fii arestată, tu ca femeie. Sunt niște lucruri pe care nu le știam. Cartea este foarte bine documentată, are o bibliografie mare aici la sfârșit, este foarte ușor de citit și v-am spus, nu vorbește doar despre Coco Chanel, vorbește despre foarte multe alte personalități interesante. Și o să vă las link către această carte pentru că mi-a plăcut foarte mult și îmi place în continuare. De v-am zis, am trecut de jumătate, încă nu am chiar terminat-o. Am fost un pic curioasă să văd dacă merge chiar până la sfârșitul vieții și am citit ultimele pagini pentru că de foarte multe ori fac acest lucru, chiar numai cu romanele de suspans sau cu romanele polițiste. Atunci nu mă duc la sfârșit, dar de multe ori citesc o carte, să zic așa, o treime și pe urmă mă duc la sfârșit să văd care este finalul. Ca film, nu știu dacă am vreo recomandare săptămâna asta. Am văzut toate cele 4 episoade din The Crown, sezonul 6. Și sunt sigură că o să vă uitați și voi dacă ați văzut și celelalte sezoane, pentru că vrem să știm continuarea, deși o știm ce s-a întâmplat, pentru că nu este ficțiune filmul acesta. Sigur că mai are înflorituri, însă sezonul acesta 6 nu știu dacă l-aș recomanda neapărat. Are actori care mi-au plăcut, mi-a plăcut jocul acestora, are decoruri foarte frumoase, peisaje care te introduc complet în atmosferă, însă, după părerea mea, scenariul lasă de dorit, mai ales în al 4-lea episod, când mi se pare că un pic o ia razna, apare un fel de fantomă, să zic, a prințesei Diana, apare în gândurile și în discuțiile cu cei rămași aici pe pământ. Mi s-a părut așa un pic tras de păr și, de asemenea, mi s-a părut un pic tras de păr și partea legată de milionarul acela, tatăl lui Dodi Al Fayed, nu mai știu cum îl chema, Mohamed, parcă nu Mohamed, deci tatăl lui Dodi Al Fayed, iubitul Dianei. Mi se pare că a fost așa un pic o exagerare, deși nu am de unde să știu ce s-a întâmplat în realitate. Celelalte episoade, cred că 6 episoade mai sunt, o să apară pe Netflix pe data de 14 decembrie și desigur că o să mă uit și la restul de episoade pentru că vreau să merg până la sfârșit și sunt foarte curioasă să văd cine o va juca și cum o va interpreta actrița pe Kate Middleton. Aceasta a fost cafeaua de sâmbătă. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Vă mulțumesc dacă ați ajuns până aici, dacă ați avut răbdare să mă ascultați. Vă doresc o zi frumoasă în continuare. Vă mulțumesc pentru că mă urmăriți în fiecare sâmbătă. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine.